Bună, dragii mei, bine ați revenit sau bine ați venit. Eu sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc așa cu drag cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi fac previziunile pentru ziua de mâine și mă voi uita la vibrația numărului 25, care ne vorbește despre iubire universală, despre capacitatea noastră de a face lucruri dincolo de propria noastră persoană și de propriile noastre nevoi. Și m-am uitat pe harta momentului prezent. Ce mi-a atras foarte tare atenția, dincolo de toată tensiunea și de toată bucuria, pentru că nu este niciun bine fără rău și niciun rău fără bine, totul este în echilibru, deși nu pare, faptul că se formează un iod. Un iod care are implicate următoarele planete. Pe Mercur, care este vârful culminant, planeta către care se direcționează această energie, pe Neptun, care este în perioada de retrogradare în Pești, și pe Pluton, care este în perioada de retrogradare în Vărsător. Ce înseamnă iod? Îi se mai spune popular în literatura de specialitate degetul lui Dumnezeu. Este un aspect de care nu poți scăpa. Este un sens al predestinării, dar este și o direcție pe care nu o poți ocoli. Este pragul acela pe care, sub o formă sau alta, în funcție de dorințele noastre sau de provocările noastre, este prezent în viața noastră. Trebuie să trecem peste ceva. În acest context, pentru că și Pluto face inconjuncție cu Mercur, dar și Neptun face inconjuncție cu Mercur, este vorba despre mentalitate, despre percepție, modul în care gândim, despre ceilalți, despre voința noastră, despre bucuria vieții, despre cum vedem practic noi viața și cum ne raportăm noi la ea. Cât de orgolioși suntem sau cât de generoși suntem. Pentru că inconjuncția se formează cu Pluton în Vărsător, pot apărea niște lucruri care sparg barierele și normele sociale, niște elemente unice, niște elemente foarte inovatoare, în timp ce Neptun în inconjuncție cu Mercur pot da sclipiri, pot da clarviziune. Mai există și oameni cu capacități extrasenzoriale care sunt mai bine dezvoltate decât ale altor oameni, dar toți oamenii le au. Așadar, mi-a atras atenția din prima pentru că toate aceste trei planete vorbesc despre clarviziune, despre un al șaptelea simț. Al șaptelea simț este deja capacitatea de a înțelege o chestie foarte, foarte, foarte complexă și profundă, care evident că poate viza întreaga lume sau propria voastră persoană sau chestiunile importante pe care le aveți voi acum în demersurile pe care le faceți. Sigur că mai avem tensiuni pe aici-colo cu Soarele care este în opoziție cu Pluton, ambele energii sunt devastator de puternice. Sigur că avem interferențe între Mercur, care sub o formă sau alta, iată că este vedeta zilei înainte de a intra în Fecioară, și Marte din Gemeni. Tu vorbești despre mine, ce spui tu despre mine, care este impresia ta despre mine, dar și Uranus, surprize și șocuri. Poate cineva să vină să-ți spună adevărul așa verde în față, sigur că adevărul său prin propria sa percepție subiectivă. Așadar, dragii mei, în această zi puteți fi supuși unor teste ale sufletului vostru pentru voi, nu ale celor din jurul vostru pentru voi, pentru că nu este nimeni în măsură să judece sau să testeze pe nimeni, sau poate la propriu dați niște interviuri, treceți niște probe, pot fi de natură spirituală, evoluția voastră, salturile voastre în conștiință. Asta să luăm în calcul, mai ales în contextul în care avem luna în Pești. Este foarte, foarte important să marcați această zi cum vreți voi în calendar sau să fiți atenți la gândurile voastre. Pentru că există consecințe în orice acțiune, există reverberații pe termen lung în acțiunile noastre, fie că le conștientizăm, fie că nu. Dar e o energie faină, este o energie care te poate sălta așa deasupra lucrurilor. Poți deveni magician în viața ta, magician în viața celorlalți, poți ajuta, poți fi de ajutor sau poți primi acel ajutor de care ai nevoie. Și mergem pe zodii cât de rapid pot, pentru că știți cum stau treburile, am timpul limitat. Încep cu Berbecul. Te așteaptă aventura, ai parte de ceva nou. Poate fi
în orice aspect. Nu ne limităm la nimic aici. Este o zi plină de aventură, este o zi în care ce energie ai tu pe arhetipul tău, respectiv Chiron în retrogradare, dar și nodul nord acolo, nu sunt atacate. Nu este atacată această energie, este liber lăsată pentru ca tu să judeci cu mintea ta, prin percepția ta, să-ți formezi o părere. Astăzi începi ceva și ori tragi o concluzie, ori începi ceva nou, ori primești vreo veste pe care o așteptai. Este o zi cu noutate și regele de bâte poate avea legătură cu un leu, poate avea legătură cu încrederea, poate fi cineva care te atacă, pentru că există și genul acesta de oameni, dar mintea, dacă ți este limpede și scut, vei realiza o schemă mai profundă în spatele acestui atac. Vei înțelege practic de ce, dacă în mod normal ți-ai pune întrebări. Poate fi o energie masculină care te ajută și uite soarele. Soarele pentru tine strălucește, soarele este în exaltare în berbec. Pe această dată sau sub această vibrație, în această zi, berbecul are o bucurie. Ai un moment de exaltare, ai un moment de exuberanță, ai o idee sclipitoare. Se întâmplă ceva, primești o veste bună, este ceva wow! Și voi, fiecare dintre voi în parte, veți vedea despre ce este vorba. Poate fi și la nivel de relație de iubire, să-ți sară așa inima în piept de bucurie, să primești vreun mesaj care să te stârnească pasional, poate fi validare, laudă la locul de muncă, vizibilitate la locul de muncă, apreciere, pentru că asta vrea leul. Poate fi ceva foarte bun care se întâmplă între tine și copiii tăi, sau poate fi pur și simplu trecerea acelui prag despre care am vorbit, care are legătură cu copilul interior din tine. O călătorie, ceva ce-ți merge bine, extraordinar de bine. Te îmbrățișez tare și îți doresc o zi minunată. Mergem către următorul semn. Pentru Taur, să vedem ce aduce această zi. Unde te lămurești tu? Ce vezi cu claritate tu astăzi? Dorințe îndeplinite. Aștepți ceva și ai acest sentiment că meriți, că ți se cuvine. Și uite că poți obține ceva astăzi, ceva ce-ți doreai, o dorință îndeplinită. Treci peste o frică, îți îndepărtezi o frică, scapi de o grijă. Regina de spade. Regina de spade poate fi un specialist, poate fi un avocat, este o energie feminină. Ea poate descrie în tarot, să știți, și o energie masculină, este ceva ce se transformă. Poate fi la locul de muncă, dacă ai stat cu sufletul la gură, pentru ceva anume, pentru un proiect, ți era teamă să nu ai vreo discuție cu șeful, cu șefa, poți primi laude, poți scăpa de ceva sau pur și simplu nu te bagă în seamă, nu te ceartă nimeni astăzi. Scapi bazma curată, ca prin urechile acului, de o provocare, unde tu ai stat cu sufletul la gură. Și putem vorbi aici și despre chestiuni medicale, atenție la supra-solicitare, atenție la sistemul nervos. Atenție la gânduri și atenție la ce vorbești, cu cine vorbești. Foarte, foarte important, pentru că lucrurile pot degenera și ceea ce tu spui cuiva, te destăinui unei persoane, s-ar putea să nu rămână acolo, să-ți fie împărtășit secretul. Acest lucru, eviți o bârfă, eviți o provocare. Mai poate fi vorba aici că te lămurești, știi ce ai de făcut, tragi o concluzie, îți vine o idee și este o idee care te ajută pe tine să duci la bun sfârșit ceva. Ai parte de o zi extraordinar de bună. Atenție, așa cum am spus, la chestiuni care țin și de plămâni și de respirație, să nu răciți acum în toiul verii. Mai poate fi o comunicare unde înainte erau interferențe, care acum poate avea loc. Este o zi bună pentru toată lumea, să ții cont și de ceilalți, să ții cont de tot ceea ce este bun în tine, să privești lucrurile printr-o perspectivă blândă și empatică. Mulțumesc tare mult, îți doresc o zi minunată, merg către următorul semn. Pentru Gemeni, să vedem ce aduce această zi. Ce obții tu astăzi? Încredere. Ceea ce credeai tu, ceea ce presupuneai tu, ceea ce ți-ai imaginat tu, pare să fie adevărat și să fie nu doar în imaginația ta,
poate ai crezut ceva și oamenii din jurul tău nu te-au crezut, sau trebuie să crezi mai mult în țelurile tale, în visurile tale, în intuiția ta, în lucrurile pe care tu vrei să le faci, pentru că este un fel de garanție din partea acestui context energetic că faci bine ceea ce faci. Uite, să nu spui oamenilor din jurul tău ce faci, sau poate au fost oameni în jurul tău care te-au descurajat. Asta este o zi în care să crezi în tine. Să încerci să nu dai înapoi, mai ales că totuși Mercur se pregătește să intre în Fecioară și acolo s-ar putea, dacă ai vreun plan care nu este popular și oamenii din jurul tău te dezaprobă sub o formă sau alta sau sunt invidioși pe tine, să fii și criticat. Deci vei evita o critică. Crede tu în ceea ce ai de făcut, pentru că este o confirmare că faci bine ce faci. Uite, ia-o încet și du-ți la capăt ideile. Pune pe hârtie, pentru că lucrurile se pot realiza. Dacă aveai vreun blocaj, să știi că apare o soluție și apare o soluție concretă, de unde tu vei putea lua rând pe rând elementele pe care le ai la îndemână, uneltele pe care le ai la îndemână pentru a-ți vedea visul cu ochii. Este o zi de încredere, este o zi prin care s-ar putea să-ți fie testată intuiția sau să ai momente din acelea de deja vu și de aha, am știut eu, am crezut eu. Acel sentiment astăzi pentru tine este foarte important. Pot fi niște bani, poate fi o discuție despre niște bani, un proiect, o afacere în care tu crezi, o schimbare în care tu crezi, care, da, este foarte importantă și este de luat în calcul. Eu îți mulțumesc tare mult, îți doresc o zi minunată, merg către următorul semn. Pentru Rac, să vedem pentru voi ce aduce această zi. Te vindeci. Tu tot faci lucruri bune, iar cei din jurul tău s-ar putea să profite de chestia asta. Tu să fii cel care lucrează în plus, tu să fii cel care aduce mai mulți bani în casă, tu să fii cel care ține în frâu problemele, familia și așa mai departe. Te vindeci. Aici macul înseamnă durere. Macul înseamnă tratament pentru durere, pentru că din el se face morfina. Este un sfârșit. Ai o încheiere de capitol astăzi, ai o concluzie. Această zi îți aduce vindecare și este la nivel de clarsimțire, clarvedere. Cumva te simți bine, pentru că ai o confirmare că nu tu ești de vină. 8 de bâte, lucrurile, așa este. Lucrurile par să evolueze, este un tratament care dă roade, este o discuție, este o avansare, este o călătorie, un drum, dar care este de succes, care nu este degeaba. Deci ceva din ceea ce faci tu astăzi nu este degeaba și contează, iar tu ai nevoie de acest mesaj. Uite, te bucură, îți bucură sufletul. Poate fi o întrevedere, poate fi o întrunire cu cineva, o ieșire în oraș cu cineva care îți bucură sufletul. Este o întrevedere și o întâlnire care realmente îți face bine și îți aduce vindecare, îți aduce liniște. Pentru tine, astăzi, această zi vine cu vindecare, vine cu bucurie, vine cu liniște. Acea lună din Pești ți aduce romanță, ți aduce iubire, ți aduce poezie, oameni buni în jur. Sau confirmarea că nu ești tu de vină și că ar trebui să te uiți mai mult la sufletul tău înainte de a-i proteja pe alții, înainte de a te sacrifica pentru alții. Pot fi laude aici, pot fi niște lucruri pe care tu le faci bine, care salvează o situație. Poți fi salvatorul zilei, iar faptul că îi ajuți pe alții astăzi te vindecă pe tine în mod automat. Faci pace cu cineva, ajungi la un consens, îți iese bine, un drum, o delegație, ceva. Te întorci acasă la familie, în cuibul tău, în sânul familiei. Este o zi extraordinar de bună. Dacă ai vreo provocare medicală, te vei simți mai bine astăzi, te vei simți în largul tău. Eu îți mulțumesc tare mult, îți doresc o zi superbă, merg către următorul semn. Pentru Leu, să vedem ce aduce această zi, pentru că aici pe energia voastră se produc lucrurile. Compasiune pentru toți. Tu astăzi vei fi precum regele lumii, va trebui să iei în calcul foarte multe lucruri. Uite, tot ce se întâmplă în jurul tău, să îți dai seama de o schemă foarte amplă, pe cine ai în jur și este înțelept, pe cine ai în jur și este isteț, cine te poate ajuta să găsești lucrurile în amănunt, cine este puternic, cine poate face task-uri mici și mărunte. Este ca și când tu astăzi găsești o soluție
foarte complexă, foarte inovatoare la o problemă, o provocare pe care o aveai înainte. Sau pur și simplu te regăsești în preajma unor oameni care te învață ceva, de la care înveți ceva, pe care îi înveți ceva. Ești într-o adunare unde te simți bine. Este o zi cu iubire, este o zi cu generozitate pentru tine. Și uite, 2 de cupe. Este o zi pentru iubire, este o zi în care ți vei găsi liniștea, și puterea, tu, leul. Este o zi a ta. Tu ești regele astăzi. Ce îți propui, ți se îndeplinește. Ce ai de făcut, reușești. Fie că vorbim despre bani, loc de muncă, sănătate, este o vindecare aici. Tu astăzi te ridici deasupra condiției tale umane și prin simpla ta emanație, prin simpla ta vibrație, vei reuși niște lucruri sau încep niște lucruri pentru tine care au acest sens de a te duce pe tine departe. Și poate fi vorba despre relația de iubire, poate fi faptul că vei cunoaște pe cineva, încrederea că poți cunoaște pe cineva sau capacitatea de a ierta pe cineva, pentru că avem luna în pești. Poți fi ajutat, ajuți pe cineva astăzi. Puterea spune ești mai bun de atât. Poate astăzi cineva îți face un compliment care pur și simplu este înălțător pentru tine și îți dă încredere să mergi pe mai departe. Acasă lucrurile îți merg din plin, se aplanează niște conflicte, vei fi un factor cheie, vei fi omul potrivit la locul potrivit, atât pentru tine cât și pentru ceilalți. O zi superbă, o zi cu iubire, o zi cu generozitate, o zi cum rar au lei. Te simți bine, ești în familie, ești în largul tău, tu ești vedeta. Mulțumesc tare mult, îți doresc să ai o zi pe măsura energiei tale. Merg către următorul semn. Pentru Fecioară, să vedem ce spune energia. Alege iubirea și aici, din iubire, soarele te ajută să te vindeci, să vindeci orice provocare ai avea cu sănătatea. Poate fi ceva cu stomacul sau poate fi ceva ce are legătură cu chakra gâtului, cu gâtul, pentru că avem culoarea albastru. Ai energie prin această vibrație a iubirii să faci niște lucruri care să știi că ți întorc cu un rezultat formidabil. Iubirea și această frecvență înaltă te ajută să-ți vindeci și corpul fizic, dar să-ți rezolvi și treburile. Uite, 10 de cupe. Este o zi prin care te simți bine, este o zi prin care, uite, te vindeci, ajuți pe cineva din familie, cineva din familia ta îți cere ajutorul sau pur și simplu reușești tu ceva și acel lucru îți dă încredere maximă. Aici este un istoric, este multă luptă, dar ai și experiență. Să alegi să mergi pe un drum care te duce către epuizare sau să alegi iubirea, să alegi ceva ce îți bucură sufletul versus ceva ce te obosește. Este o chestie destul de profundă aici pentru tine și de complicată, dar să știi că este o zi bună. Este o zi prin care vei reuși niște lucruri care chiar îți aduc bucurie în suflet, bucurie sufletească. Cineva face un pas către tine aici, s-ar putea cineva să te aleagă. Este ca și când în sfârșit te întâlnești cu șansa. Ai o șansă. Este un lucru care se întâmplă astăzi, care face parte dintr-un destin mai mare. Este ceva ce se întâmplă astăzi, care face parte dintr-un lanț mai mare de evenimente, care te duc pe tine în 10 de cupe, în împlinire, în locul tău, la locul tău, acolo unde ție ți este bine și unde tu poți să strălucești și să fii tu. Și cu sănătatea vei rezolva ceva important astăzi. Te poți vindeca, te poți simți mai bine. La locul de muncă, aici s-ar putea să fie cineva care, sau ție să nu-ți convină niște lucruri, cineva care poate te atacă, cineva care tot are ce are cu tine și se crede superior. Ei, uite că astăzi, printr-o vorbă bună sau așa, prin simpla prezență, lucrurile cumva în plan subtil se schimbă și vei scăpa de o povară. Eu mulțumesc tare mult, îți doresc să ai o zi superbă, merg către următorul semn. Pentru Balanță, ce aduce această zi? Compasiune pentru toată lumea
ca și la leu, poate aveți legătură cu cineva din semnul leului. Ești pe aceeași lungime de undă cu cei care îți apar în cale astăzi. Ești într-o zonă de siguranță, ești cumva în centrul atenției și acest lucru te face să te simți bine. Poți primi o invitație unde să te simți bine, să fii alături de oameni dragi, chiar dacă poate nu sunt parte din familia ta și sunteți puțin diferiți, chiar și așa, vei avea o zi sau poți avea o zi în care să te simți bine, să fii bine. Avem fix justiția, semnul tău, balanța și 5 de monede. Este o zi prin care fie primești ajutor, fie tu ajuți pe cineva cu un sfat, fie întinzi o mână de ajutor unde este nevoie, fie dacă ai o nevoie imediată de bani, se oferă cineva să te ajute sau vei rezolva o situație complicată. 5 de monede, spune-mi, este teamă, mi-este frică, am rămas eu aici singur și izolat. Nu, vei intra într-un grup, vei fi alături de oamenii potriviți ție, uite, mai iau o carte pentru voi, pentru că se întoarce o situație și vei rezolva. Nu vei rămâne pe drumuri, nu vei rămâne al nimănui, nu rămâne situația așa tristă sau complicată precum o simți tu acum. Se răstoarnă o situație de la rece la cald, sau, atenție dacă ai vreo situație din asta unde ai o alegere importantă de făcut, zăbovește puțin. Stai strâmb și judecă drept, spune o vorbă din popor. Încearcă să nu te grăbești pentru că nu este nici așa, nici așa. Găsește o cale de mijloc. De avansat avansezi, de mers undeva mergi, de rezolvat rezolvi. Ideea este cum. Și tendința aici, sau recomandarea de fapt aici, este să o faci cu calm, pentru că obții ceea ce îți dorești, dar nu din spaimă, nu din tensiune, nu din supărare, nu cu stres, ci echilibrat. Cu acest nivel de compasiune. Poate la locul de muncă te simți cumva că nu faci parte din povestea aceea. Stai liniștit că se rezolvă. Fie pleacă de la locul de muncă cineva care te tachinează, fie îți schimbi locul de muncă. Toate aceste lucruri au o soluție. Dar astăzi tu vei fi pe drumul tău. Nimeni nu are cum să te deranjeze. Este o zi liniștită. Îți mulțumesc tare mult. Să fii bine, merg către următorul semn. Pentru Scorpion, vedem ce aduce această zi. Săriști. Săriști să faci singur ceva, săriști să acționezi, săriști să faci ceva. Voi aveți energia fixă la voi, controlul este important și cunosc bine arhetipul. Pentru voi, predictibilitatea sau ambiguitatea mai degrabă este inamicul numărul 1. Dorința aceasta de a controla s-ar putea să fie detronată astăzi de niște lucruri care te fac să acționezi și să fii așa puțin scos din zona de confort. Poate fi vorba de o bucurie, poate fi vorba de o relație unde cumva, știți, vorba, te mănâncă degetele să faci ceva. Ai o dorință, te apasă ceva și vrei să faci. Energia îți sugerează săriști. Fie câștigi, fie te convingi. Uite, asul de bâte. Să începi ceva, să faci ceea ce îți dorești pentru că te bucuri, îți aduce bucurie. Fie riști și te convingi, fie riști și câștigi. Exact așa este pentru Scorpion astăzi. Să începi ceva pentru că poți câștiga. Un loc de muncă, să ai o discuție, să comunici cu cineva, să faci un drum, să mergi până acolo, să mergi până la destinația respectivă, chiar dacă nu ți-e clar cum rezolvi sau dacă rezolvi ceva. Riscă pentru că rezultatul este bun, adică ți aduce o concluzie și scapi de asta, apoi mergi la următorul lucru și tot așa. Dar aici este o împlinire, este o bucurie. Această zi ți aduce bucurie și nu este un risc necalculat, să spunem așa. Este un risc care aduce bucurie. Fie și tu și cineva sunteți pe aceeași lungime de undă, fie te aliniezi cu scopul tău, cu țelul tău și uite, intri într-un parteneriat sau rezolvi ceva pentru că oamenii cu care vei avea tu de lucru astăzi sau de discutat astăzi simt ca tine, gândiți la fel, vă înțelegeți, vorbiți aceeași limbă. O zi tare bună pentru voi, dragii mei scorpioni, bucurați-vă de ea. Mulțumesc tare mult, merg către următorul semn. Pentru Săgetător, ce ne spune energia?
Este o zi de joacă, este o zi prin care să iei lucrurile mai liniștit. Sau este o zi prin care vei fi înconjurat de oameni dragi, oameni loiali, oameni care te ajută, oameni care ți se aseamănă din toate punctele de vedere. Atenție că s-ar putea și ca cineva să se joace și să nu ia lucrurile în serios, în timp ce tu depui acolo un efort sustenabil într-o cauză, într-o direcție la locul de muncă. Și atunci s-ar putea să fii puțin deranjat, să ai impresia că ceilalți din jurul tău nu se țin de treabă, nu-și fac lucrurile cum trebuie, nu-și fac treaba și pică toate în sarcina și în responsabilitatea ta. Asul de cupe. Cu toate astea să știi că este o zi pentru tine de vindecare, este o zi în care ți se umple cupa. Sau uite, aici este diavolul, este o zi prin care s-ar putea ca oamenii să fie indulgenți cu sine și să nu-și facă treaba. Să fii prins așa cumva într-o conjunctură în care oamenii sunt superficiali, se joacă de-a oamenii mari astăzi și tu chiar să ai nevoie să rezolvi ceva anume sau fiecare să fie cu gândul la vacanță, în alte direcții și tu chiar să ai ceva urgent de rezolvat. Și acest lucru să te deranjeze. Pentru alții dintre voi s-ar putea aici să fiți prinși într-o super pasiune, dar atenție că este ușor lipsită de seriozitate și stabilitate. Sunteți maturi sau pasionali? Asta este întrebarea pentru voi astăzi, pentru că s-ar putea să apară cineva care vă declanșează fie pasiunea, fie simțul acesta al apartenenței. Capricornul vrea maturitate, dar în egală măsură vrea să și dețină controlul. Și diavolul în tarot vorbește și despre experiențe pasionale, trupești și așa mai departe. S-ar putea să fie cu de toate, s-ar putea să experimentezi o energie sau o întâlnire mai jucăușă, așa mai ieșită din comun, de care până la urmă te poți bucura, sigur că da. Va fi foarte important astăzi să te uiți atent la ceea ce îți dorești, pentru că primești. Chiar așa spune energia. Ți se umple cupa. Sau ai de-a face cu cineva care are această energie toxică și se joacă cu tine și a venit momentul să pui punctul pe ei, să devii matur, responsabil, să nu te mai lași controlat, să nu mai stai în acea zonă de sacrificiu, pentru că este luna în Pești și toată conjunctura astrală și acel iod, acel deget al lui Dumnezeu îți arată, uite că tu vrei, tu crezi, dar situația în jurul tău nu este așa cum o crezi tu. Faci mai mult decât trebuie și faci tu cât doi sau pentru amândoi sau pentru toată lumea. Eu sper să ai un deznodământ fericit astăzi. Merg către următorul semn. Să vedem. Pentru Capricorn, ce ne aduce energia? Să-ți inviți fricile la ceai. Poate fi o discuție cu cineva, poate fi o idee mai uitat, nu mai uitat, sau pur și simplu depășești o situație care te-a stresat. Este o zi prin care să nu-ți fie frică de ceva, pentru că altfel nu scapi. Adică să fii atent la gândurile și la emoțiile tale astăzi, pentru că generezi ceea ce emiți fără să-ți dai seama. Sau se întâmplă ceva la care te-ai tot gândit și te-ai tot gândit și acum ai emoții, ești foarte emotiv astăzi, ești foarte emoționat, foarte nerăbdător într-o anume privință. Steaua, ești tu față în față cu destinul, ești tu față în față cu o nouă direcție și împărăteasa absolut superb. Se întâmplă ceva, exact cum am spus, sau apare o șansă. Este ca și când ai da probă, casting pentru rolul principal din marele film, din filmul vieții tale. Și acum ai emoții și s-ar putea să strici tot sau să ratezi o șansă importantă. Împărăteasa este aici pentru tine să te asigure că poți obține, că este ca și rezolvat. Să nu te temi. Pe de altă parte este vorba despre energia lui Uranus din Taur care stă acolo și agită lucrurile la nivel financiar, îți poți găsi un loc de muncă, dar este ceva altfel, trebuie să vezi puțin diferit problema asta. Este o vindecare, este o sarcină, poate afli despre o sarcină, cineva ți încredințează acest secret sau primești în sfârșit aprecierea pe care o cauți. Pentru că Pluton este învărsător și te-ai temut, ai lucrat, ai făcut foarte multe lucruri de-a lungul timpului și în sfârșit acum ți se spune ce bun ești la nivel profesional, ce mult te iubesc în relație. Sunt lucruri foarte bune pentru tine aici.
Neptun este octava superioară a planetei Venus și Neptun acum din Pești direcționează energie către Mercur din Leu. Gândește-te bine ce iubești și ce vrei, pentru că în curând ți se întâmplă. Fii foarte atent la lucrurile pe care ți le dorești și la ce teamă ai, ce frică ai, pentru că ce te doare cel mai tare, de ce îți este cel mai tare frică, se manifestă. S-ar putea să te întâlnești față în față cu fricile tale. Sau să ai aceste emoții, să fii foarte emoționat. Energia îți spune, ești pe drumul tău. Dar alegerea ți aparține, cum faci tu acum, cum acționezi tu acum, și Pluton te ajută să scapi de emoții și să gândești așa, până la urma urmei ce am de pierdut. Asta sunt și altul, mama, ca mine, identic nu mai face. Adică să intri în puterea ta, în unicitatea ta, în faptul că ești unic, original, și asta este superputerea ta. Nu te compara cu nimeni astăzi. Ce este al tău este pus deoparte. Pentru voi asta este energia în această zi. Este o zi a poeților pentru tine, chiar dacă tu ești Capricorn și ai această energie a controlului. Poate fi o afacere, poate fi ceva pentru care stai cu sufletul la gură. Dar uite că este cu succes. Este cu certitudine, cu bani, cu stimă de sine, cu garanție. Resurse, materie primă și un plan bun este aici. Eu mulțumesc tare mult, să ai o zi maxim de fericită și de împlinită. Merg către următorul semn. Pentru Vărsător, ce aduce această zi, unde Pluton este în inconjuncție și formează acest iod? Este timpul să te oprești din procrastinare, este timpul în primul rând să te iei în serios și să nu te mai vezi atât de mic precum te vezi tu de obicei. Voi aveți așa o tendință să fiți deconectați de la lucrurile astea lumești, de la mainstream, de la ceea ce face și crede toată lumea așa. Sau ai ceva de făcut și uite, nu prea-ți face plăcere. Astăzi ești cumva încurcat de gândurile tale, poate ești obosit sau poate pur și simplu nu ai chef. Dar este important, pentru că altminteri șoricelul acesta îți ia șansele. Se macină ceva sau ratezi o șansă. Ai o șansă astăzi. Și oricât de tare ți-ar displăcea să faci ceva anume, fă-o, pentru că pierzi o șansă. Uite, se schimbă ceva. Sau poate treci printr-o schimbare, printr-o provocare și nu-ți place, schimbi un loc de muncă sau ceva s-a schimbat recent în viața ta sau trebuie să se schimbe. Ai răbdare că ești în tranziție, nu ești în stația finală aici, n-ai ajuns la destinație. Și asul de bâte, începe ceva nou. Mai ai un pic de răbdare pentru că lucrurile ți se așează. Sau ai grijă, dacă nu acționezi, pierzi șansa și atunci îți va părea rău. Energia îți sugerează să nu mai procrastinezi, pentru că oricum vei fi împins de contextul vieții tale, de niște cadre sociale sau de niște situații să ajungi aici și să-ți confrunți poate frica sau să faci ceva. Și acel ceva este de succes, începe ceva nou. Poate fi o discuție, poate fi o chestiune a timpului. Nu te teme, pentru că toate au un sens și un rost. Îți lipsește poate determinarea, curajul să faci ceva anume? Trebuie să prinzi curaj, trebuie să fii determinat pentru că obții și vei rămâne surprins de puterea pe care o ai, de faptul că poți influența la rândul tău un grup de oameni, o părere, poți schimba o părere, ai foarte multă putere, este vorba despre mentalitate. Iar Pluton aici la voi în Vărsător vă arată faptul că unicitatea voastră este foarte importantă și că putem face lucrurile diferit. Astăzi tu poți face lucrurile diferit și această zi face diferența pentru tine sub o formă sau alta. Vei vedea în zilele ce urmează cum se aranjează lucrurile. O zi importantă pentru tine. Îți doresc să beneficiezi de ea din plin. Mulțumesc tare mult, merg către următorul semn. Și pentru Pești, la voi aici este Neptun, este și Saturn și este și Luna și cumva sunt toate în conjuncție astăzi, însă Neptun este cel care direcționează energie către Mercur. Mercur și Neptun, am spus că dau clar viziune, atât că prin inconjuncție energia este destul de neclară și de ambiguă și va fi nevoie să găsești tu calea de a te autodepăși fără frică. Energia îți spune, nu poți să fii pe placul tuturor. Asta spune și luna aia din Pești. Tu încerci să-i salvezi pe toți, încerci să faci bine, dar nu poți. Și s-ar putea oamenii să nu vadă că tu faci bine și știi cum este cu binele făcut și necerut.
Da? Fix așa. Dacă nu ți se cere ajutorul astăzi, nu îl oferi. Astăzi ești diferit. Astăzi ești remarcat. Să vedem cum. 4 de monede. Ți-e teamă să faci ceva, ți-e teamă să faci niște lucruri. Ți-e teamă să nu fii judecat. Sau poate sunt provocări cu justiția aici. Sunt poate lucruri pe care le-ai făcut până acum. Aștepți o schimbare. Nu știi cum să gestionezi o anume situație. Energia îți spune nu poate fi activitatea ta, acțiunea ta, nu poți fi pe placul tuturor. Nici lucrurile nu pot fi în permanență așa cum ți le dorești tu. Îndrăznește, deschide-te și fă lucrurile diferit și fă un pas înainte pentru că ai șansa ta. Aici se rescrie o istorie sau mai ai o șansă. Astăzi, dacă ceva nu ți-a ieșit bine, ai ceva aici de reparat, de rectificat, de remediat, astăzi este șansa să o faci pentru că se remediază. Poți repara ceva. Sunt și niște bani. Poate ești strâmtorat sau poate ai o nevoie anume. Este bine să fii calculat astăzi sau să nu cheltui. Energia îți spune nu cheltui. Dacă tu vrei să cumperi cadouri pentru toată lumea, nu cheltui, pentru că s-ar putea să încerci indirect să le cumperi atenția. Oamenii nu vor prețui mai mult cadourile. Oamenii sunt superficiali în zilele noastre. Nu investi energie și resurse vitale în alții mai mult decât trebuie. Nu-ți oferi ajutorul nesolicitat. Poate fi aici cineva care are nevoie de ajutorul tău, dar este și o șansă. Este o reluare. Mai ai o șansă. Efectiv, așa spune energia. Ia să vedem despre ce este vorba, pentru că m-a făcut curioasă și doar la voi și cred că la Fecioară m-am mai uitat. 8 de cupe. Este o zi prin care, uite, ieși de fapt din această stagnare și pleci către șansă. O decizie de-a ta astăzi este foarte importantă și te poartă către ceva exclusiv sau nou, completamente nou. Trebuie să întorci spatele oamenilor cu care nu ești de acord și nu pentru că ești egoist, ci pentru că pur și simplu nu-i poți mulțumi și nu este rolul tău în această viață să îi mulțumești pe toți. Pentru că Mercur în Leu vrea validare și vrea reflectorul. Lasă și succesul și ce spune gura lumii. Treaba ta este cu tine însuți. Uite, șansa ta și curcubeul tău. Vei rezolva o situație și vei mai avea o șansă, încă o șansă. Eu îți doresc să profiți maxim de ea și să aveți o zi minunată toți. Mulțumesc tare mult, să ne auzim și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!